Dacă veți găsi vreodată pungi random pe stradă, vă implor să nu le deschideți. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre adevăratul Jigsaw Killer. Dacă mă cunoașteți personal, probabil știți că seria mea de filme preferată este Saw, toate cele 10 filme le-am văzut cel puțin de 3 ori până acum și am fost foarte entuziasmată să găsesc un criminal care are această denumire, The Jigsaw Killer. Și nu vreau să vă vreun comentariu că asta este clickbait, vreau să vă zic de la început că filmele Saw nu au de fapt nicio legătură cu criminalul despre care vorbim astăzi, dar totuși vorbim despre părți găsite random pe stradă, care încerca lumea să le pună ca un puzzle împreună. Dar trecând peste, spunând toate astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. 22 martie 2009, într-un orășel din Hertfordshire, un fermier era pe câmp cu tractorul când deodată a dat un fel de valizoară verde, iar înăuntrul acestei valize era o pungă de plastic înfășurată foarte bine în bandă scotch. Bineînțeles, ca orice alt om în această poziție, vrea să afle ce se află în această pungă, care este destul de mare, ok? Este un fel de pungă așa rotunjoară și ceea ce este înăuntru pare destul de greu. Așa că acest fermier, în loc să deschidă punga, s-a dus, a luat un băț și a împuns această pungă să vadă dacă se mișcă ce este înăuntru și, mare minune, nu s-a mișcat, dar acest fermier a declarat că ce era înăuntru era moale, era cumva elastic, de parcă a băgat bățul într-o bucată de carne. Foarte bună inițiativa acestui fermier, pentru că nu a deschis această pungă mai departe, a sunat autoritățile și când autoritățile au ajuns acolo, au deschis această pungă și, minunea minunilor, înăuntru se afla un picior stâng. Efectiv, un picior întreg de la coapsă până jos, până la degetele de la picioare. Și trebuie să înțelegeți că acest picior era tăiat cumva cu precizie, era tăiat direct de la articulație. Acum, explicația unui om normal, unui om care se uită la True Crime așa ca noi, ar fi că cineva ar fi tăiat acest picior, ar fi comis o crimă și l-ar fi aruncat pe un câmp, dar nu, autoritățile din prima au vrut să găsească o explicație care nu ar panica oamenii atât de mult și prima lor teorie era de fapt că acest picior a fost amputat la un spital și cei de la spital ar fi aruncat această bucată într-un câmp. Deși acum, dacă o spunem cu voce tare, nu are niciun sens. Eu nu înțeleg că oamenii ăștia încercau să găsească o explicație care este puțin mai nevinovată, să spunem așa, dar în același timp sunt sigură că oamenii de la spital nu aruncă brațele și picioarele amputate în câmp, într-o valiză, într-o pungă lipită cu bandă scotch în continuu, înfășurată cu acea bandă scotch. Nu au reușit să găsească absolut nicio probă ADN de pe această pungă. Singura chestie pe care au găsit-o erau cumva niște particule de la o haină verde, dar cam atât, nu au putut să găsească absolut nimic și au realizat că acest picior vine de la un bărbat care este puțin supraponderal. O săptămână mai târziu, un grup de oameni găsește într-un alt orășel, la 30 de minute distanță de unde a fost găsit piciorul, o altă pungă lipită cu bandă scotch, doar că de data asta această pungă era puțin mai mică, pentru că înăuntru se afla pur și simplu un antebraț. Antebrațul, adică de la încheietură până la cot și atât, doar partea asta de mână și așa se adună piesele de puzzle. Până acum avea un picior drept, o mână stângă, cred că era mână stângă, da, era mână stângă. O mână stângă care nici măcar nu era mâna întreagă, era de la încheietură până la cot și încercăm să aflăm cine este acest bărbat caucazian de vreo 40 de ani, pentru că putem să presupunem cam ce vârstă are în punctul ăsta. Nu reușim să găsim absolut nimic. 2 zile mai târziu, la 160 de kilometri distanță de unde s-a găsit antebrațul, într-un complet alt județ, să-i spunem așa, cred că județ se spune la county, în Leicestershire. Leicestershire se pronunță, cred. Ok. Dăm de o altă parte a corpului, doar că de data asta partea este mult mai importantă pentru că s-a găsit capul. S-a găsit capul și poate credeți că, poate putem să identificăm victima. Identificăm victima, dar nu, pentru că acest cap este efectiv craniul și toată pielea de pe față. Ochii, nasul, buzele și urechile nu sunt acolo. Din nou, acest cap a fost tăiat cu precizie și țin să vă spun lucrul ăsta pentru că persoana care a ciopărțit acest corp părea că deja are experiență, pentru că nu ai de... Ori era măcelar, ori era ceva chirurg, ori a mai tăiat niște corpuri înainte, ok? Pentru că nu ai cum să știi cum să tai cu precizie un corp atât de bine de la articulație încât să îl tai cât mai repede și să scapi cât mai repede de el. O zic de parcă eu aș ști să tai unul. Revenim la subiect, ok? Nu avem absolut nimic pe față, nu avem absolut nimic la acest craniu. Bine, era craniu cu puțină carne pe față, cum să vă explic așa, și doar dinții. Și eu am o mică întrebare, de ce oamenii mei nu s-au dus direct să vadă dacă găsesc niște fișe dentare
animale găsesc, nu știu, ceva, o potrivire cu acești dinți, pentru că de obicei, când se găsește un schelet în pădure, random, dinții sunt intacti și automat oamenii iau dinții să caute în fișele medicale, în fișele dentare, cred că așa se numesc fișe dentare, da, să descopere cine este acest om, pentru că dinții sunt cumva ca amprentele oamenilor, toți sunt unici. Așa a fost găsit vinovat Ted Bundy, ok? Și oamenii mei nu s-au gândit nici măcar o secundă să verifice dinții, să găsească niște fișe dentare, nu? Anyhow, încă nu știm cine este victima. Nu știm cine este. Avem mână, avem picior, avem cap. Mai lipsesc foarte multe părți ale corpului, nu? O săptămână mai târziu, aproape de locul unde s-a găsit piciorul stâng, găsim piciorul drept. Din nou, toate aceste membre au fost găsite în pungi. Aceste pungi în diferite valize, în diferite rucsacuri și efectiv înfășurate în continuu cu bandă scotch. Persoana care a aruncat sau persoanele care au aruncat aceste părți ale corpului pur și simplu voiau să se joace cu autoritățile și cu mintea oamenilor, pentru că vă puteți da seama că tot orașul, tot globul pământesc este terorizat. Cum, Doamne, iartă-mă, oamenii mei se duceau și se jucau scavengers hunt. Cum zice în română, efectiv căutau comori, cam așa era, ca un fel de escape room, căutau indicii, se duceau oamenii pe străzi să caute membrele unui corp. Deși au încercat să ascundă la televizor tot ce s-a dat în media, au încercat să ascundă că de fapt s-au găsit bucăți de corp, oamenii au încercat să declare că de fapt a fost găsit un corp întreg în caz că știe cineva de cineva care a dispărut, acest bărbat caucazian 40 de ani, supraponderal. Însă nimeni nu prea știa nimic. Am uitat să vă zic că îi lipseau 2 dinți din față. Da, au și declarat că îi lipseau 2 dinți din față, dacă știe cineva cine este acest bărbat misterios. În sfârșit, undeva la 3 săptămâni după ce s-a descoperit prima dată piciorul, se găsește o valiză destul de mărișoară și cred că de data asta criminalul s-a cam plictisit, s-a săturat să se plimbe în stânga și în dreapta sau poate a rămas fără pungi, poate a rămas fără bandă scotch, poate a rămas fără valize, dar de data asta într-o valiză se găsește torsoul, mâna stângă și partea de sus a mâinii drepte. Pentru că știți că la mâna dreaptă s-a găsit doar antebrațul. Am zis mâna dreaptă sau mâna stângă? Ați înțeles ideea, s-au găsit ambele, ok? S-au găsit ambele. Singurul lucru care mai lipsea acum din tot acest puzzle era fața, bineînțeles, ochii, nasul, buzele, urechile și mâinile, efectiv de la încheietură, palmele, mâinile, nu s-au găsit. Și vreau să vă zic de pe acum că mâinile alea nu s-au găsit niciodată, nu se știe unde au aterizat, nu se știe pe unde au fost ascunse, dar nu s-a găsit nici până în 2025 această pereche de mâini. Pentru că acum s-a găsit torsoul, s-a găsit și cauza morții și mai exact o gaură în spate care i-a perforat plămânul cu un obiect ascuțit. Aceasta a fost cauza morții și după ce acest om a fost lăsat fără suflare, a fost ciopărțit în bucățele și cu foarte multă precizie. Faptul că există oameni talentați pe această planetă care știu să taie un corp în bucăți cu atâta precizie și să se și grăbească ca să scape cu basma curată cât mai repede este extraordinar de creepy. Oricum trecem peste, pentru că oamenii mei încă nu știau ce să facă cu această bucată de puzzle completă, pentru că aveau absolut tot, dar nu aveau nicio idee cine este acest bărbat. Nu era ca și cum puteau să-i pună fața pe unul din grupurile alea de pe Facebook. Da, nu știu dacă v-ați zis vreodată, dar eu sunt pe un grup pe Facebook care se numește Încercăm să găsim Jane Doe's și John Doe's, adică oameni din morgă care nu au fost niciodată recunoscuți de nimeni și practic în acest grup pe Facebook se pun pozele cu oamenii decedați din morgă în speranța că cineva îi va recunoaște. Nu cred că vă surprinde faptul că eu sunt în acel grup, dar oamenii mei nu puteau să facă nici măcar lucrul ăsta pentru că omul meu nu avea față. Așa că au dat la televizor faptul că au găsit un om întreg ca să nu panicheze lumea, deși foarte multă lume știa că s-au găsit bucăți peste tot. Îi lipsesc 2 dinți din față, este acest bărbat, etăcă, ați înțeles voi ideea și autoritățile au început să primească extrem de multe apeluri telefonice, dar doar unul singur era foarte important și mai exact de la mama presupusei victime, care a spus că fiul lui de 48 de ani a dispărut în urmă cu o lună de zile și ideea era că el locuia singur în Londra și de obicei o suna de câteva ori pe săptămână și de o lună de zile nu a mai auzit de el, nu a mai reușit să dea de el și era foarte suspicios și da, era puțin cam supraponderal și era undeva la 99% sigură că acela este fiul ei. Numele acestui bărbat era Jeffrey Howe și autoritățile se duc direct la apartamentul lui din Londra și înăuntru bineînțeles că nu îl găsesc pe Jeffrey, dar în schimb îl găsesc pe prietenul lui cel mai bun / colegul lui de apartament pe nume Steven Marshall. Steven Marshall avea 38 de ani și locuia în același apartament cu iubita lui de 21 de ani. Numele ei este Sarah Bush. Să vă zic așa puțin despre
Steven, înainte să vă zic ce s-a întâmplat după. Practic, el a lucrat în trecut ca paznic la un club de noapte și după asta și a avut la un moment dat sala lui de fitness proprie. Omul meu era un bodybuilder, era foarte, foarte musculos, să spunem așa, și iubea să meargă la sală și era văzut ca acest om foarte puternic, dar pe lângă lucrul ăsta lumea știa că este un bărbat bun. Erau doar niște vorbe, ok? Nu știm sigur dacă chiar era un bărbat bun. Iubita lui de 21 de ani, Sara, era o prostituată. Efectiv, el era clientul ei fidel și așa s-au pus împreună și cum au ajuns ei să locuiască în același apartament cu Jeffrey? Ei bine, cu 6 luni în urmă, Jeffrey și Steven s-au întâlnit când au ajuns să lucreze amândoi la același loc de muncă. Amândoi erau vânzători comerciali de produse de bucătărie. E foarte random cum s-au întâlnit, dar aparent lui Jeffrey îi plăcea foarte mult de Steven pentru că era acest bărbat care avea mușchi și voia cumva să învețe de la el și pe lângă lucrul ăsta avea cumva siguranță lângă acest om. Mergeau amândoi la cluburi și se distrau foarte mult, consumau substanțe ilegale și era această viață destul de frumușică, să spunem așa, însă se vedea că Steven nu prea avea ce să caute cu un bărbat de genul lângă el, gen să fie cel mai bun prieten al lui. Steven voia doar să profite de Jeffrey. Și nu mă refer că un bărbat care arată bine, în ghilimele, nu are ce căuta cu un bărbat care este supraponderal, pur și simplu mă refer la faptul că Steven nu avea niciodată prieteni care ar fi arătat ca Jeffrey, deci era puțin cam suspect pentru oamenii din jur. În continuare, cei doi au rămas prieteni până la un timp Steven nu mai avea bani. Nu înțelegem ce s-a întâmplat, n-am putut să găsesc mai exact de ce Steven a rămas fără bani, însă Jeffrey, un om foarte bun la suflet, am uitat să vă zic, era un om foarte bun la suflet, foarte prietenos, așa s-a și împrietenit cu Steven, ok? Jeffrey l-a lăsat pe Steven să stea în apartamentul lui pe gratis. Pe gratis, după care Steven a și introdus-o pe iubita lui de 21 de ani și amândoi au ajuns să stea în apartamentul lui Jeffrey pe gratis până se ridică pe picioare. Ideea este că au cam trecut 6 luni de zile și cei doi încă nu s-au pus pe picioare și încă locuiau în apartamentul lui Jeffrey pe gratis. Ne întoarcem la autorități care au dat de Jeffrey și de Sara și îi întreabă: hei, știți cumva unde se află Jeffrey? Ce s-a întâmplat cu el? Ați auzit vreodată de el? Iar Steven le-a spus că Jeffrey a plecat în urmă cu o lună și cel mai probabil călătorește cu munca, pentru că el era bucătar șef și de obicei călătorea prin Italia să se ducă să lucreze și cumva Jeffrey i-a lăsat să stea în apartamentul lui în tot timpul ăsta. Și să zicem, ok, îi credem, doar că un lucru foarte suspect era că acel apartament era extrem de curat, era lună și bec în primul rând și în al doilea rând, cât autoritățile s-au uitat în stânga și în dreapta prin acel apartament, au găsit pașaportul lui Jeffrey. Ce nu poți să faci când nu ai pașaport? Nu poți să călătorești în altă țară. Și pe lângă lucrul ăsta, Steven și Sara, deși au constatat, ok, în tot timpul ăsta, că timp de o lună de zile Jeffrey a dispărut pentru că nu au auzit absolut nimic de la el, deși stau în apartamentul lui, ei doi erau extraordinar de calmi. Vorbeau cu autoritățile și erau: da, a plecat acum o lună, nu știu, ne-a lăsat în apartamentul lui, noi nu plătim chirie aici, bineînțeles, nu avem nicio treabă, nu știm ce s-a întâmplat cu el. Adică pentru doi oameni cărora proprietarul casei a dispărut, erau foarte calmi. Bineînțeles că cei doi păreau extrem de suspecți și autoritățile s-au gândit să îi aresteze pe amândoi. Ideea este că în momentul în care ei arestează pe cineva pentru suspiciune și nu au nicio dovadă concretă, nu au voie să-i țină în arest decât 24 de ore. Deci autoritățile trebuiau să se miște puțin mai repede ca să găsească ceva care să îi lege de această presupusă crimă, pentru că în punctul ăsta nici măcar nu au putut să dovedească că Jeffrey este cel care este în bucăți pe patul de morgă. Am început cumva să deslușească misterul și să vadă ce s-a mai întâmplat în viața lui Steven, dacă are cazier. Au aflat că el a lucrat ca paznic la un nightclub, au aflat că el deținea această sală de fitness și cazierul lui era extraordinar de lung și lat, era plin. El a fost arestat anterior pentru asalt, posesie, substanțe ilegale și în momentul ăla în care el era ținut în arest, era eliberat pe cauțiune pentru că a atacat o prostituată. Omul ăsta nu era no bueno, ok? Chiar dacă lumea zicea că el era un bărbat bun, probabil se temeau de el și au zis: da, omul ăla e foarte bun, nu ne speriem de el, Doamne ferește. Am uitat să vă anunț, nu, cireașa de pe tort. El a fost arestat în trecut pentru complicitate la uciderea unui bărbat prin înjunghiere. Bărbatul a fost găurit de 12 ori. De ce era în libertate Steven al nostru în punctul ăsta? Nu știu, dar pare foarte, foarte suspect. Cei doi au fost luați la întrebări, ori
întregi și niciunul din ei nu a vrut să zică absolut nimic. De fiecare dată când erau întrebați ceva, amândoi dădeau același răspuns. Nu avem nimic de comentat. Nu zicem nimic, nu știm nimic, vrem un avocat. Era dreptul lor să tacă, ok, dar în primul rând de ce nu cooperați? Cooperați, vă rog eu frumos, vrem și noi să știm ce s-a întâmplat. Criminaliștii între timp mai aveau undeva la vreo 20 de ore să descopere ceva, niște dovezi care să îi lege pe aceștia doi de o presupusă crimă din nou și se duc la acest apartament care era lună și bec, țin să vă reamintesc, și era cumva prea curat pentru așteptările autorităților. Și nu știu dacă știți un lucru despre casele din Anglia, dar majoritatea caselor, cel puțin alea mai vechi, au covor pe jos. Toate camerele au covor pe jos, în afară de baie și bucătărie. Știu că și eu am locuit acolo și nu cred că a fost un singur apartament în care am stat a avut parchet pe jos, dar în rest toate au avut covor. Oamenii mei se duc în dormitor, de unde iau și scot tot covorul de pe jos și după ce îl ridică, află că pe dedesubt erau pete foarte mari de lichide roșii. După care se duc în baie, unde criminaliștii dau cu acea soluție a lor. Nu știu cum se cheamă, am zis că o să caut, dar încă n-am căutat. Practic este acea soluție unde ei descoperă dacă într-un anumit loc au rămas pete de sânge, urme de sânge și ce să vedeți, baia era plină. S-a constatat într-un final că Jeffrey, presupusul Jeffrey, a fost găurit în dormitor, după care a fost tărât până în baie, unde s-a întâmplat tăierea. Acum autoritățile din nou nu pot dovedi absolut nimic, pentru că da, avem petele de sânge din apartament. Avem pe cei doi în custodia autorităților și avem un om făcut bucăți pe masa de la morgă, căruia încă nu îi știm identitatea. Trebuie să legăm cumva toate aceste trei lucruri una de alta și într-un final reușesc să găsească un tricou verde care îi aparținea lui Steven. De ce este important acest tricou? Ei bine, pentru că la un moment dat, în toate acele dovezi, în toate acele pungi, s-au găsit niște particule de la o haină verde și de-aia era o potrivire perfectă cu tricoul lui Steven și automat Steven a fost legat de ciopărțirea și împărțirea acestor bucăți. Însă încă nu avem identitatea acestui om. Și într-un final s-au trezit autoritățile să verifice dinții lui și să găsească aceste fișe dentare și să confirme într-un final că victima noastră este într-adevăr Jeffrey Howe. Motivul pentru care l-au ucis pe acest bărbat, ei bine, erau de fapt două și în primul rând era pentru bani. Jeffrey nu avea într-adevăr chiar atât de mulți bani, dar oamenii mei au zis, ok, omul meu ne lasă să stăm în apartamentul lui, haide totuși să profităm de pe urma lui. Și ce au făcut? Cât încă Jeffrey era în viață, au scris niște cecuri în numele lui, au falsificat semnătura și au încasat aceste cecuri. După care, după ce l-au ucis, a doua zi, ok? A doua zi, după ce acest om a fost lăsat fără suflare, Steven i-a luat telefonul și l-a dus la amanet. Vreți să știți cât bani a luat de pe acest telefon? 20 de euro. Efectiv, a luat telefonul și l-a dus la amanet pentru 20 de euro, după ce... Știți? Da. Nu știu de ce mă frustrează. Mă frustrează extraordinar de tare. Nu pentru 20 de euro să omor eu, bine. N-a fost doar pentru 20 de euro, dar efectiv să duci să-i vinzi telefonul pe 20 de euro. Mai degrabă lasă la casă. Și asta nu am înțeles. Adică omul ăsta s-a dus în extremul în care a ciopărțit omul și l-a împărțit peste tot, în orașe diferite, în județe diferite și după tu te duci direct a doua zi la amanet, unde sunt camere, unde știi că se poate dovedi faptul că tu i-ai vândut telefonul acestui om, te duci direct a doua zi. N-am înțeles deloc logica acestui bărbat, dar pentru următoarele zile, el împreună cu Sara, iubita lui de 21 de ani, care n-am zis nimic pe treaba asta, ok? N-am zis absolut nimic. Mergem peste. Ei împreună i-au folosit cardurile să-și cumpere mâncare, să-și cumpere haine, să-și cumpere chestii trestii, i-au și vândut mașina pe eBay și într-un final toți banii pe care i-au câștigat de pe urma lui Jeffrey au fost 6.000 de euro. 6.000 de euro și atât. Cum adică să riști să înfunzi pușcăria pentru tot restul vieții tale pentru 6.000 de euro? Nu sunt puțini bani, realizez, dar nu sunt nici îndeajuns încât tu să iei și să împarți bucățile unui om peste tot. Și un alt lucru care s-a descoperit între timp era că știți cum am zis că Steven și Sara stăteau în apartamentul lui Jeffrey deja de jumătate de an fără să plătească o chirie, fără să plătească absolut nimic. Aparent, înainte ca Jeffrey să fie ucis, a început să le zică celor doi că e cam timpul să plătească chirie dacă vor să rămână acolo sau dacă nu, să se mute din apartamentul lui, pentru că stau pe gratis acolo. Stăteau efectiv pe gratis și profitau de bunătatea acestui om. Până la proces, cum v-am mai zis, cei doi erau mucles, nu voiau să zică absolut nimic. Însă la proces, Steven de nicăieri s-a ridicat în picioare și a zis că de fapt Sara era cea care l-a luat pe acest om și i-a băgat cuțitul în spate și el doar a făcut curățenie după ea. El doar a luat și l-a tăiat în bucăți și a scăpat
de dovezi. Însă Sara, bineînțeles că dă vina pe Steven. E cumva o chestie la care ne așteptăm deja când vine vorba de două persoane diferite în cazuri, mai ales când cele două persoane nu sunt rude sau nu sunt chiar atât de apropiate. Bine, știu că erau împreună într-o relație amoroasă, dar puteți observa dinamica acestui cuplu și ei nu prea se așteptau ca autoritățile să strângă chiar atât de multe dovezi în tot timpul ăsta. Au ajuns să aibă înregistrări de la camerele de supraveghere, au ajuns să aibă înregistrări de la camerele de supraveghere de pe stradă, în locul în care oamenii mei au aruncat capul lui Jeffrey, ok? Au ajuns să aibă foarte, foarte multe dovezi, nu mai zic de acel tricou, de acele urme de sânge din casă și oamenii mei, într-un final, au pledat vinovați. Bine, Steven a pledat vinovat că el a fost cel care i-a băgat cuțitul în spate și l-a dismembrat, iar Sara a pledat vinovată pentru complicitate. Până la verdict, o chestie care se face în UK este că inculpații, dacă ei pledează vinovați, au totuși dreptul să spună ceva în apărarea lor, ca să încerce să schimbe cumva mentalitatea jurului, sau nu neapărat mentalitatea, dar să schimbe verdictul, cumva să îi convingă să li se facă milă de ei, nu știu, poate au ceva traume din copilărie care i-au făcut să ajungă în punctul ăsta, sau poate au ceva, o scuză mult mai plauzibilă. Însă Steven nu cred că a realizat cum funcționează treaba asta și a vrut să vorbească și în momentul în care s-a ridicat în picioare și a vrut să vorbească în apărarea lui, motivul pentru care el a făcut lucrul ăsta, a zis în felul următor: știți, eu am lucrat ca paznic la cluburile de noapte și cumva unul din aceste cluburi era deținut de un gang foarte periculos. Și exact ca în filme, aceste ganguri, când dau de oameni care nu își plătesc datoriile, care nu sunt buni cu ei, ajung să îi ucidă. Și Steven era angajatul lor și el se ocupa cu dezmembrarea și aruncarea corpurilor într-o pădure. Bine, bucăților din corp. Și practic el a spus că nu este prima dată când a făcut lucrul ăsta, mai exact, a mai făcut-o de 4 ori. Da, Steven, nu cred că ai reușit tu să câștigi mila juriului, mai rău cred că ai făcut, dar cumva el a recunoscut că nu a fost prima dată când a ciopărțit un corp și cumva nu mă surprinde absolut deloc, având în vedere cu ce precizie a tăiat acest corp. Într-un final, Steven a primit un minim de 36 de ani în închisoare și va avea dreptul la apel în 2046, când va avea 74 de ani, iar Sara a primit o pedeapsă de 3 ani și 9 luni. Da, Sara este în libertate în ziua de astăzi, este o femeie liberă, nu am putut să găsesc prea multe articole despre ea, nu am putut să găsesc foarte multe articole despre acest caz în primul rând. Nu pot să înțeleg de ce, pentru că este unul teribil. Știu că nu este chiar atât de grafic cum vă așteptați voi, deși nu înțeleg de ce vă așteptați la videoclipuri atât de grafice din partea mea. Ok, trebuie să vorbim și despre cazuri de genul și cumva voiam să zic că îmi pare rău să vă dezamăgesc că acest criminal nu are nicio legătură cu filmele Saw, dar cred că dacă cumva era cineva inspirat după filmele Saw, era mult mai rău de atât, pentru că dacă nu știți ce se întâmplă în aceste filme, vă propun să vă uitați dacă vreți să rămâneți traumatizați pentru tot restul vieții, dar sunt niște filme minunate. Și da, am căutat să văd dacă sunt oameni care s-au inspirat după aceste filme și cumva am găsit 4 cazuri în care oamenii ar fi încercat să refacă cumva capcanele din acest film, însă într-un final nimeni nu a fost rănit, deci nu a fost niciodată un caz care s-a inspirat după acest film și după să ajungem cu o victimă decedată. Deci nu cred că prea curând o să găsim vreun caz de genul și sper că niciodată. Dar în fine, trecem peste. Sunt tare curioasă dacă ați auzit vreodată de acest caz. Eu am fost Ceci. Acesta a fost cazul lui The Jigsaw Killer. Iar până trauma viitoare, stay safe. Mi s-a uscat gâtul cât am vorbit. Nu mai am ce apă.